Granița lui. Dar și ăsta e prostuț. Care dintre ei? Amândoi. Ne găsi mulți să facă de bătă jos pe chin. Care își fac pătării în praj. Dar care îți facă chiar nu se joacă. Când ce se facă? Că e mai... Când știi? Mama mi-a luat-o cap în gură. Vreau și când pedalează așa. Și cu mița am făcut amândoi. Bă! Felix, nu știu ce să mănânci acum. Ca să mă uitam de nici, că dacă nu... Nu e bun, cred. Că și Felix, dacă vede alt câine, imediat. Este inconfundabil. Schimbă peste el. Hai, gata, gata. Termin. Gata. Nu mai ține să prostii. Nu e din Felix. Îți scăzi burtica să